Împărățită iadul peste neamul omenesc, dar n-a rămas în veci, că tu puternice fii pus în groapă, cu palma cea începătoare de viață. Ai rupt încuietorii de morții și ai propovăduit celor ce dormeau acolo în igar, izbăvirea cea nemincinoasă făcându-te mântuitorul cel de trescula din mori. Doamne miliește, Doamne miliește, Doamne miliește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Dumnezeu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce ai încuiat adâncul s-a văzut mori, și cu smirnă și cu giurgiul înfășurându-se, în mormânt a fost pus ca un mor, cel fără de moarte, și femeile au venit să lungă cu mine, plângând cu amar și strigând. Aceasta este sâmbăta cea prea binecuvântată, întru care Hristos a dormit, va învia a treia zi. Cel ce cuprinde toate s-a înălțat pe cruce și se tânguiește toată zidirea văzându-l spânzurat golpele, soarele și-a ascuns razele și stelele și-au tăinuit lumina și pământul cu multă frică s-a clădinat. Marea a fugit și pietrele s-au despicat și morminte multe s-au deschis și trupul de sfinți bărbați s-au sculat, iadul jos s-a suspinat și iudeii s-au sfătuit să hulească învierea lui Hristos, iar femeile au strigat, aceasta este sâmbătă cea prea binecuvântată, pentru care Hristos a dormit, va învia a treia zi. Negrăită minune, cel ce ai zbăvit în cuptor pe vlaveu și tineri, din văpaie în mormânt este pus mort, resuflare spre mânduirea noastră a celor ce cântăm. Izbăvitorule, Dumnezeule, bine ești cuvântat, slăveție Dumnezeului nostru, slăveție! Rănitul să-i îndul, primind în inima sa, pe cel ce s-a rănit te coastă cu sulița, și a suspinat, topindu-se de focul cel dumnezeiesc, spre mântuirea noastră celor ce cântăm. Izbăvitorule, Dumnezeule, bine ești cuvântat, slăveție Dumnezeului nostru, slăveție! Bogat este mormântul, că prin minte în sine, pe făcătorul ca pe un adormit, s-a arătat dumnezeiască vestiere de viață, spre mântuirea noastră a celor ce cântăm. Izbăvitorule, Dumnezeule, bine ești cuvântat, slăvăție Dumnezeul nostru, slăvăție! După obiceiul pentru cei morți, a primit punerea în mormânt viața tuturor și a arătat mormântul izvor al înviere spre mântuirea noastră a celor ce cântăm. Izbăvitorule, Dumnezeule, bine ești cuvântat, slăveție Dumnezeul nostru, slăveție! Un om era dumnezeirea lui Hristos în iar și în mormânt și în Eden nedespărțită împreună cu Tatăl și cu Duhul spre mântuirea noastră a celor ce cântăm. Izbăvitorule, Dumnezeule, bine ești cuvântat. Spăimântos, te împricoșându-te, cerule,
și să se clatine temeliile pământului, că iată este socotit între cei mori, cel ce locuiește în înălțime și în mormânt ca un străin este primit. Pe care tineri binecuvântați-l, preoții lăudați-l, o pare prea înălțați-l întru toți vecii. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Stricatul s-a templu cel prea curat, dar dinpreună a ridicat cortul cel căzut, că al doilea Adam, cel ce locuiește într-o înălțime, s-a pogorât la Adam cel dintâi până la cămările iadului, pe care tineri binecuvântați-l, preoții lăudați-l, popoare prea înălțați-l întru toți vecii. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Încetata, îndrăzneala ucenicilor, iar Iosif, cel din Arimatea, s-a arătat inimos, că văzând mor și gol pe Dumnezeu, că peste toate, la cerut și la îngropat strigând, tineri binecuvântați-l, preoți lăudați-l, o pare prea înălțați-l întru toți vecii. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! O minune nouă, o bunătate, o nespusă răbdare, că de mână voie să percetluiește sub pământ, cel ce locuiește într-o înălțime și este golit Dumnezeu ca un înșelător, pe care tineri binecuvântați-l, preoții lăudați-l, popoare prea înălțați-l întru toți vecii. Nu te tângui pentru mine, Maică, văzându-mă în groapă pe mine, Fiul tău, pe care m-ai zămislit în pântece fără de sămânță, că mă voi scula și mă voi preaslăvi și voi înălța într-o slavă ca un Dumnezeu, cel ce cu credință și cu dragoste pe tine neîncetate slăve. Slavăție, Dumnezeule nostru, slavăție! Într-o străină nașterea ta, scăpând de dureri, mai presus de fire m-am fericit, Fiul meu cel fără de început. Iar acum, Dumnezeul meu, văzându-te mor fără suflare, mă sfârși cumplit cu sabia între stări, dar te scoală ca să fiu măreită. Slavă-ție, Dumnezeule nostru, slavă-ție! Mă acoperă pământul, voie-n-eu dar, se fricoșează portarii anului, văzându-mă, Maică, îmbrăcat cu haina sângerată a izbândirii, că ucigând ca un Dumnezeu pe vrăjmașii cu crucea, iarăși voi învia și te voi mări. Slavă-ție, Dumnezeule nostru, slavă-ție! Să se bucure făptura, să se veselească toți pământenii, că vrăjmașul iadul s-a prădat, femeile cu miruri, să iasă în întâmpinare, că se izbăvesc pe Adam și pe Eva cu tot neamul, și a treia zi voi învia. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii vecilor, amin! Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre!
Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșoalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Cât îi pogori la moarte, celă ce-și viața cea fără de moarte, atunci iadul ai omoră cu strălucirea dumnezeire, iar când ai înviat pe cei morți de cele de desubt, toate puterile cerești au strigat, Dătătorule de viață, Hristoase Dumnezeul nostru, slavă Ție! Cântă-i pogor la moarte, ce la ce ești viață, cea fără de moarte, atunci iadul ai omoră, cu strălucirea Dumnezeire. Iar când ai înviat pe cei morți din cele de desubt, toate puterile cerești au strigat, Dătătorule de viață Hristoase, Dumnezeul nostru, mărire Ție. Cântă-i pogor la moarte, ce la ce ești viața, cea fără de moarte, atunci iadul ai omoră, cu strălucirea Dumnezeire. Iar când ai înviat pe cei morți din cele de desubt, toate puterile cerești au strigat, Dătătorule de viață Hristoase, Dumnezeul nostru, mărire Ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cântă-i pogor la moarte, ce la ce ești viața, cea fără de moarte, atunci iadul ai omoră, cu strălucirea Dumnezeire. Iar când ai înviat pe cei morți din cele de desubt, toate puterile cerești au strigat, Dătătorule de viață Hristoase, Dumnezeul nostru, mărire Ție. Cântă-i pogor la moarte, ce la ce ești viața, cea fără de moarte, atunci iadul ai omoră, cu strălucirea Dumnezeire. Iar când ai înviat pe cei morți din cele de desubt, toate puterile cerești au strigat,
Dătătorule de viață Hristoase, Dumnezeul nostru, mărire-ți-e. Veniți de primiți lumina. Veniți de primiți lumina. Veniți de primiți lumina. Mântuitorule,
în cerii îl laudă, în ceruri și pe noi pe pământ ne învrednicește cu inima curată să te slăbim. Învierea ta, Hristoase, Mântuitorule, îngerii-l laudă în ceruri și pe noi pe pământ ne învrednicește cu inima curată să te slăbim. Ce bine! Învărat am iată. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Și nouă ne-a dăruit viață veșnică, să ne închinăm învierii lui cele de a treia zi. Hristos a înviat din mor, cu moartea pe moarte călcând. Și celor din morminte viață dăruindu-ne. Hristos a înviat din mor, cu moartea pe moarte călcând. Și celor din și pentru ca să ne vrinci noi ascultați Sfânta Evanghelie, pe Domnul Dumnezeul nostru să-L rugăm. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, de la Sfântul Evanghelist Matei se va citi. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Să luăm aminte, în vremea aceea, după ce a trecut sâmbăta, când se lumina de ziua cea de întâia săptămânii, au venit să vadă mormântul Maria Magdalena și cealaltă Marie, și iată s-a făcut cu tremur mare că cingerul Domnului, pogorându-se din cer și venind, a prăvălit piatra de la ușă și a stat deasupra ei. Și înfățișarea lui era luminoasă ca fulgerul și îmbrăcămintea lui albă ca zăpada. De frica lui s-au cutremurat cei care păzeau și s-au făcut ca niște morți. Dar îngerul, vorbind femeilor, a zis: nu vă temeți, căci știu că pe Iisus și răsnit căutați. Nu este aici căci a înviat, precum a spus. Veniți de vedeți locul unde a zăcut Domnul. Duceți-vă de grab și spuneți oamenilor săi
și ucenicilor că s-a sculat din morți și că va merge mai înainte de voi în Galileea. Acolo îl veți vedea, iată, am spus vouă. Iar ele au plecat în grabă de la mormânt și cu frică și cu bucurie mare au alergat să vestească pe ucenicii săi. Dar cum mergeau ele să vestească pe ucenici? Iată, Iisus le-a întâmpinat și le-a zis, bucurați-vă! Iar ele, apropiindu-se, au cuprins picioarele lui și i s-au închinat. Atunci Iisus le-a zis, nu vă temeți, merge și spuneți fraților mei să meargă în Galileea și acolo mă vor vedea. Iar pe când se duceau ele, iată unii dintre păzitori venind în oraș, au spus căpetenilor, preoților, toate cele ce s-au întâmplat. Atunci ei adunându-se împreună cu bătrânii, au ținut sfat și au dat bani mulți ostașilor și le-au zis, să spuneți că ucenicii lui venind noaptea l-au furat pe când noi dormeam. Dacă însă se va auzi aceasta la dregător, noi îl vom potoli și pe voi vă vom face fără grijă. Iar ei luând bani au făcut cum i-au învățat și s-a răspândit vorba aceea între iudei până în ziua de astăzi. Slavă Sfintei și celei de o ființă și de viață făcătoarei și nedespărțitei trăim, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață Înviază Dumnezeu risipindu-se vrăjmașii lui și fugind de la fața lui cei ce l-au răspăd însul. Hristos al viat din mort, cu moartea de moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-ne. Precum se împrăștie fumul și nu mai este, precum se topește ceara de la fața focului. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-ne. Așa pierd păcătoșii de la fața lui Dumnezeu, iar drepții se veselesc. Hristos a înviat din morți, cu moartea de moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-ne. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim întru ea.
Hristos a învia din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viața dăruindu-le. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Hristos a învia din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a învia din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Și nouă ne-a dăruit viață veșnică, să ne închinăm învierii Lui cele de a treia zi. Hristos a învia din mor, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pace de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta, pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă în ea Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru înalt preasfințitul Părintele nostru Teodosie, Arhiepiscopul Tomisului, pentru cinstita preoțime și ceantul Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor, și pentru iubitoare de Hristos oaste Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru sfânt locașul acesta, țara noastră, pentru toate orașele și satele, pentru cei ce cu credință locuiesc în ele, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru buna întocmirea văzduhului, pentru belșugarea roadelor pământului și pentru vremuri cu pace, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh,
acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos a înviat. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Și nouă ne-a dăruit viață veșnică, să ne închinăm învierii lui cele de-a treia zi. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Ce bucurie mare, bucurie, suntem împreună în seara aceasta, în dimineața aceasta, alături de femeile mironosițe de acum 2000 de ani, care, venind la mormântul Mântuitorului Hristos, și cum cunoașteți, mormintele la evrei erau săpate în piatră și puse deasupra o lespede de un fel de placă, foarte groasă și foarte grea. Iar femeile mironosițe, conform tradiției evreiești, în prima zi a săptămânii, adică astăzi, duminică, au venit la mormânt să ungă, spuneam conform tradiției, să ungă trupul Mântuitorului Hristos, să tămâieze, să aprindă lumini, și se gândeau fiecare în sinea lor, cine ne va provoli nouă piatra de la ușa mormântului, căci era foarte mare, gândeau ele. Dar când au ajuns la mormânt, au văzut că piatra era dată la o parte și mormântul gol. Și au fost întâmpinate de către îngeri și le-au spus că pe Iisus Nazareneanul îl căutați, nu este aici, ci a înviat. Deci rețineți? Incidente de organizare. Se mai întâmplă. Dar aici, la noi, la țară. Deci, ce spus? Și au fost femeile întâmpinate, spuneam, de îngeri și îndemnate să meargă, să spună și ucenicilor că Iisus, Nazarineanul, a înviat din morți și să meargă în Galileea, acolo se vor întâlni cu toții. Și vreau să vă spun, nu o noutate, ceea ce știți dumneavoastră de multă vreme, că femeile mironosițe, purtătoare de mir, asta înseamnă mironosițe, au fost cele curajoase și întotdeauna
femeile curajoase au fost baza bisericii noastre creștine. Și femeile acestea credincioase și curajoase au fost primele care au rostit Hristos a înviat. Și de 2000 de ani, acesta este salutul creștinesc pe care cu toții îl rostim, Hristos a înviat și adevărat a înviat, mărturisim cu toții că într-adevăr, așa cum spune și Sfântul Apostol Pavel, că dacă Hristos n-ar fi înviat, zadarnică este credința noastră. Și odată cu aceasta, suntem încredințați că și noi vom muri și vom învia, așa cum ne-a încredințat Mântuitorul Hristos, cum însuși a făcut aceasta, jertfindu-se pentru păcatele noastre, fiind răstignit, murim, dar a treia zi a înviat și noi cu toții sperăm lucrul acesta, că la învierea obștească, atunci când va încuvința Dumnezeu și noi vom învia, că nu vom rămâne morți, căci de fapt ce înseamnă Paștele? Paștele înseamnă trecere din evreiescul Pesach, ca și evreii au trecut de la robie la libertate și în fiecare an serbau această trecere de la robie la libertate, iar noi creștinii sărbătorim învierea Domnului însemnând că trecem din moarte la viața cea veșnică. Ne bucurăm cu toții că suntem anul acesta mai mulți și suntem împreună și împărtășim aceeași lumină din lumină, din seara aceasta, din noaptea aceasta a învierii, dumneavoastră deveniți purtători de lumină, lumina lui Hristos, care ne luminează pe toți, și această lumină care ne luminează va lumina și sufletele dumneavoastră și casele dumneavoastră și îndrăznesc să spun, ne va lumina Dumnezeu și mintea, nu numai a noastră, și a altora care s-au dedat la altele. Și uitând că Hristos s-a jertfit pentru noi toți, că Hristos este calea, adevărul și viața. Mulțumim mult de tot pentru prezența dumneavoastră, mulțumim mult de tot că Dumnezeu ne-a îngăduit și ne-a permis și ne-a dat și vreme frumoasă, ne-a dat și chipuri luminoase aici, în fața bisericii. Ne-a învrinci Dumnezeu să avem și o biserică frumoasă, ne va ajuta și în continuare după sufletele noastre și ale dumneavoastră bune și frumoase să o și pictăm și atunci bucuria, zic eu, că va fi de plină. Încă o dată vă mulțumesc mult de tot, vă mulțumim din tot sufletul, să vă dea Dumnezeu multă, multă sănătate, răbdare, să vă întărească în credință, pentru că avem nevoie cu toții de credință puternică în aceste vremuri, așa cum am avut până acum, că dacă nu aveam credință, nu treceam prin ce am trecut și am reușit și am izbândit. Și să dea Dumnezeu să ne mulțească și faptele cele bune, iar dragostea pe care trebuie să o avem unul față de celălalt, cred că nu mai are sens să spun, pentru că dacă n-ar fi dragostea, dacă n-ar fi această înțelegere între noi și pace și echilibru, vedeți ce se întâmplă, unde nu există, unde îl scoatem pe Dumnezeu din mijlocul nostru. Atunci când îl scoatem pe Dumnezeu din mijlocul nostru,
se întâmplă răutățile pe care le vedem și le trăiesc unii din păcate. Dumnezeu să-i ajute și pe ei și pe noi și încă o dată mulțumim lui Dumnezeu pentru toate. La mulți ani, Hristos a înviat! Noi continuăm cu Sfânta Liturghie. Dumneavoastră continuați cu ceea ce considerați dumneavoastră că vi se potrivește cel mai bine. În orice caz, vă spunem o masă binecuvântată, vă spunem sărbători fericite, vă spunem că mâine la ora 12 facem slujba de a doua înviere, așa se cheamă, o prevestire a învierii a noastră a tuturor și cu citirea Evangheliilor în limbi străine, pentru a explica mai bine că Hristos n-a înviat numai pentru evrei, ci a înviat pentru toată lumea și luni, a doua zi de Paște, Sfânta Liturghie, marți, a treia zi de Paște, Sfânta Liturghie și vineri, de izvorul tămăduirii, iarăși sărbătoare. Până atunci, mi s-a făcut și mie foame, aș călni și eu un nou cu dumneavoastră, dar nu acum, după slujba. La mulți ani, noi ne păstrăm, la mulți ani, încă o dată poftă bună, masă binecuvântată. Dumnezeu să ne ajute pe toți. Să trăiți. Hristos a înviat! Hristos a înviat! Și nouă ne-a dăruit viață veșnică să ne închinăm învierii Lui cele de-a treia zi. Hristos a înviat!